primit un cadou frumos de la Gabi Gheorghe. Salutare și bine v-am regăsit. Ne aflăm la Voluntari, este marți. Aseară, nici 24 de ore n-au trecut. Aseară eram la Cluj, la partida Rapidului cu CFR, unde s-a terminat 1-1. Vlogul e pe YouTube, intrați și uitați-vă acolo. Astăzi dimineața am ajuns în București și în această după-amiază am venit la meci la Voluntari cu FC Argeș. Mergem să vedem aceste două echipe care se luptă pentru promovarea în Superliga României. Să vedem cine va reuși astăzi să câștige. E gol ăsta. Ce ai făcut, Nicu? S-ar putea să fie și un carton. Cred că urmează un cartonaj roșu. Probabil. Cred că da, deja a fost oferit. Voluntar rămâne 10. Sper să nu fie ceva grav. Da, sper totuși să nu fie ceva grav acolo. Și să nu fie o accidentare gravă, dar intrarea a fost destul de dură. Da,
și e final de prima repriză, 0-0, dar am și eu niște concluzii, niște păreri după această prima repriză, primele 45 de minute, dar niște păreri care rămân la nivelul tribunelor, pot spune, pentru că am venit la meciul ăsta pentru că îmi doream foarte mult să-i văd și pe argeșeni cum vin și chiar e felicit pentru că au venit într-un număr destul de mare. Ținând cont că este marți azi, se joacă la ora 5:30 meciul, din punctul meu de vedere au venit într-un număr ridicat să-și susțină echipa și am venit că eram curios și de această, nu știu cum să o numesc, mică galerie care vine de câteva meciuri la voluntari, Sud Voluntari. Știu că a mai fost acum câțiva ani tot așa un Sud Voluntar care s-a stins fără multe informații și a dispărut în pustiu. Iată că iar un nou sud al voluntariului unde sunt niște copii, dar problema care e și e strict părerea mea e că ar trebui ca ce înseamnă ultra, n-ar trebui să ne afișăm cu ultra doar că e la modă sau că e o modă. Ultra nu înseamnă modă, ultra înseamnă să vii și să susții echipa și să fii alături de ea. Adică dacă vii doar de dragul de a crede că ești puțin mai șmecher sau mai mișto față de altul doar că vii și nu știu, ai o eșarfă la gât sau te îmbraci puțin mai ultra, asta nu înseamnă că ești într-adevăr ultra, iar nu cred că și aveau rostul, pentru că toată repriza, cred că mai bine de 35 de minute din prima repriză doar i-au înjurat pe cei de la FC Argeș. Nici nu știu dacă au vreo rivalitate cu ei, adică poate rivalitate dacă își cu Afumați, cu Tunar, cu Chiajna, dar cred că mai bine ar fi să învețe puțin de la cei de la FC Argeș, pentru că atâți cât sunt, 50, 100, nu contează, că de atâția ani merg alături de echipă și au fost aproape și la bine și la rău de FC Argeș. Și cred că ar trebui să rezume mai mult la a susține echipa decât a avea rivalități, pentru că nu-i văd la nivelul respectiv încât să-ți creezi rivalitate cu vreo echipă sau vreo galerie anume. Eu cred că e mult mai bine să-ți susții echipa, să-ți încurajezi voluntari, pentru că voluntariul și așa nu are foarte mulți suporteri, spectatori, pentru că nu e niciun club de tradiție, nu e un club care să aibă niște ani în spate sau performanțe, nu e un club care are poate cea mai bună strategie de a-și atrage suporterii pe stadion, așa că ar trebui să rezume mai mult la susținerea și încurajarea echipei, pentru că chiar sunt curios, poate și dacă, nu știu, poate promovează voluntari. Sunt curios dacă acest sud al voluntariului o să mai fie în prima ligă sau dacă în prima ligă, nu știu, când vor întâlni Rapid, Dinamo, nu știu, Craiova, au Cluj, echipe care vin cu suporteri, vor mai face chiar lucruri de genul și scandările de genul. Cum am zis, nu am nicio problemă că sunt scandări de genul pe stadioane, e normal că nu mergi la teatru, doar că asta e toată repriza, să-i înjuri pe cei de la Argeș. Pentru mine nu înseamnă nimic ultra, că poate să niște clipuri că e pe TikTok, dar cum am zis, nu înseamnă să fii ultra doar dacă te prezinți pe stadion, îți iei o eșarfă scris sud și asta nu înseamnă că ești ultra, cum am zis. Ar trebui mai mult să rezume la a susține echipa, pentru că nici în deplasări nu cred că ei merg să susține echipa, așa că ar trebui să profite de meciurile de acasă încât să iasă în evidență mai pozitiv decât negativ. De la Rapid aici, Gabi Gheorghe, care e jucător de bază pentru formația din Pitești. Că am fost penalti aici. Să vedem faza asta. Faină, da.
Da, și e final de partidă FC Voluntar FC AGS, termină 0-0, dar am primit un cadou frumos de la Gabi Gheorghe, rapidistul meu de aici de la FC Argeș, un cadou pe care îl voi pune la colecție, lângă restul tricourilor. Și sincer, vreau să vă arăt și vouă, nu știu cât de bine se vede, dar vreau să vă uitați cât de mișto este emblema celor de la FC Argeș. Mi se pare foarte, foarte mișto și mai ales aici și cu Nicolae Dobrin. Îi mulțumesc încă o dată și pe această cale lui Gabi Gheorghe, îi urez mult succes în continuare și îmi doresc, sincer, ca FC Argeș să revină în prima ligă, pentru că au niște suporteri care merită echipa aceasta în prima ligă și fotbalul românesc are nevoie de o echipă ca Argeș în prima ligă, pentru că este o echipă de tradiție a României. Eu am fost Patrick, noi ne vedem sâmbătă de pe Giulești la partida Rapidului cu Ucluj, iar până atunci ce putem spune decât libertate pentru sporteri. Aleluia,